Salutare! Un nou video, un alt plastic, cel mai probabil ultimul din 2019, după care trecem din nou la rable. Mai exact, este vorba de un Ford Fiesta generația 6 cu motorizarea 1.4 TDCi, motor proiectat de către Peugeot. O să prezint schimbarea uleiului, filtrului de ulei, aer, motorină și polen. Prima etapă, schimbarea uleiului. Aveți nevoie de o tubulare de 21 pentru a desface bușonul de la baia de ulei. După care trebuie să îndepărtăm prima secțiune a sistemului de admisie pentru a putea avea acces la filtrul de ulei. Aveți nevoie de un Torx de 25 pentru a desface toate șuruburile cu cap de Torx de la motor. După îndepărtare, se poate vedea unde este localizat filtrul de ulei. Avem nevoie de o tubulare de 27, dar și un racord flexibil. Slăbesc capacul, după care îl desfac la mână. Îndepărtez capacul și filtrul de ulei vechi. Filtrul nou de ulei vine împreună cu o garnitură de cauciuc care se montează pe capacul de fixare. Îndepărtez garnitura veche. Montez garnitura nouă. Verific dacă este așezată corect și fixez filtrul nou în capac. Filtrul de ulei are un picior de fixare. Aveți grijă să introduceți filtrul de ulei corect pe poziție. După care strâng capacul de fixare. După aproximativ 20-25 de minute, pun înapoi bușonul de la baia de ulei. Aceeași veche poveste despre corectarea responsabilă a uleiului uzat. Desfac bușonul și torn uleiul nou în motor. Capacitatea recomandată pentru acest motor este de 3,8 litri. Până aici, toate bune și frumoase. Urmează partea distractivă, mai exact schimbarea filtrului de motorină. Cu aceeași Torx de 25 desfacem capacul filtrului de aer, care este ținut în loc de 3 șuruburi. După care îndepărtăm filtrul de aer care nu arată rău. Trebuie să desfac carcasa metalică a filtrului de motorină, care este ținută în loc de 2 șuruburi, și să desfac cele 3 conducte de alimentare. O să desfac borna minus, pentru că o să trebuiască să deconectez senzorul de la filtrul de motorină și de la turbină. Desfac conductele de alimentare și cu o tubulare de 7 mm șuruburile ce fixează carcasa metalică a filtrului de motorină. Pentru a desface conductele, aveți nevoie de un clește de tip papagal. Trebuie să îndepărtăm șurubul ce fixează filtrul de motorină, tot cu un Torx de 25. Și cu o tubulară de 8
să îndepărtăm șurubul ce fixează a doua secțiune a sistemului de admisie. Deconectez mufa de la senzorul de la turbină și desfac două șuruburi ce fixează tubulatura de carcasă a filtrului de aer, tot cu un torx de 25. După care mai rămâne să desfac și cele două șuruburi ce țin în loc carcasa filtrului de aer. Acești pași au fost necesari pentru a avea acces și pentru a putea deconecta mufa de la senzorul de la filtrul de motorină. După care pot să îndepărtez filtrul de motorină vechi. Scurg motorina din filtrul vechi iar cu o tubulare de 30 slăbesc senzorul, după care îl desfac la mână și îl conectez la filtrul nou de motorină. Pun filtrul nou pe poziție, conectez senzorul și strâng șurubul de fixare. Conectez conducta de alimentare la filtru și verific dacă circulă motorina. Conectez și a doua conductă de alimentare, după care mai amorsez puțin circuitul. Pun carcasa filtrului de aer înapoi și aranjez totul pe poziție. După care strâng șuruburile de la carcasa filtrului de aer de la turbină și fixez tubulatura de admisie. Montez filtrul de aer nou și pun capacul înapoi. Desfac conducta de alimentare de sus pentru a pune înapoi carcasa metalică de protecție a filtrului de motorină și strâng cele două șuruburi cu o tubulară de 7. Pun înapoi tubulatura de admisie și mufa de la senzorul de la turbină. După care mai amorsez puțin circuitul de motorină. Conectez borna minus Sincer mă așteptam să întâmpin probleme la pornire, dar, spre surprinderea mea, mașina a pornit din prima. Ultima etapă este schimbarea filtrului de polen. După ce îndepărtăm capacul lateral de la consola centrală, trebuie să îndepărtăm acest capac negru, care este ținut în loc de 4 șuruburi cu cap de torx de 20. După o jumătate de oră în care m-am chinuit să îndepărtez cele 4 șuruburi,
Poziția fiind imposibilă, cel puțin pentru 2 dintre cele 4 șuruburi, am în sfârșit acces pentru a îndepărta filtrul de polen. Nu e de mirare că nu l-am mai schimbat de mult timp, având în vedere cât de greu este de accesat. Aveți grijă să respectați direcția de montare a filtrului de polen. Direcția este marcată pe filtru. După care mă chinui să montez filtrul de polen nou și capacele. Se spune în general că mașinile Ford sunt niște mașini rele. Eu aș formula puțin diferit. Nu sunt niște mașini rele, doar mai dificile când vine vorba de revizii. Cel mai probabil din cauza motorului franțuzesc. Vă mulțumesc pentru vizionare.